Aseară, după închiderea ușilor, Roxana a intrat în bucătărie, își punea ceva de mâncare, le-a întrebat pe Roxy și Amalia despre ce vorbeau, ele au spus că despre Dorian, la care Roxana i-a urat baftă Amaliei, au început să râdă fetele, dar în același timp și-a urat baftă și ei, spunea că o să aibă nevoie, pentru că a ajuns în niște situații în care nu își dorea să ajungă, a ajuns să se certe cu Sebastian. Roxy o întreba dacă ea simte că a spus tot ce a avut de spus, dacă s-a eliberat, pentru că asta e cel mai important, și dacă simte că Sebastian a înțeles-o. Roxana a confirmat, iar Roxy a adăugat că e sigură oricum că a înțeles, pentru că ele și-au dat seama deja cum este Sebastian. Roxana a promis că astăzi va fi cu zâmbetul pe buze și, ca o încheiere, Roxy a sfătuit-o să nu se împiedice de lucrurile mărunte. Și cu asta am spus tot, a exclamat ea râzând. Roxana a zis că așa va face, dar nu vrea să mai vorbească pe acest subiect. Trebuie să-și păstreze energia pentru a doua zi, pentru că oricum va trebui să mai dea niște explicații.